Bună tuturor, pasionați de cristale! Astăzi vă propun să explorăm împreună tainele unei pietre fascinante și puternice, jaspul imperial. Această piatră rară și prețioasă e recunoscută pentru calitățile sale uluitoare, aducând echilibru și curaj în viețile noastre. Jaspul imperial, numit și jasp regal, e un cristal minunat ce combină nuanțe de roșu, galben și maro, formând un mozaic natural superb. Fiecare piatră e unică, ca și cum ar fi pictată de un artist inspirat. Dar frumusețea e doar începutul. În tradițiile de demult, jaspul imperial era prețuit pentru puterea sa de a aduce echilibru și protecție. Se spune că ne ajută să ne stabilizăm emoțiile și să ne întărim spiritul, dându-ne curajul să înfruntăm obstacolele vieții. Această piatră e un sprijin de nădejde și în momentele de stres și anxietate. Purtând sau meditând cu jaspul imperial, putem simți cum energia sa liniștitoare ne cuprinde, ajutându-ne să ne relaxăm și să ne refacem forțele interioare. De-a lungul istoriei, jaspul imperial a fost folosit ca talisman de protecție, atât în lupte cât și în călătorii. Războinicii îl purtau pentru a-și spori încrederea și rezistența. Astăzi, mulți oameni îl aleg pentru a-și consolida conexiunea cu pământul și a-și găsi echilibrul interior. Pentru cei care practică meditația, jaspul imperial e un partener ideal. Așezând piatra lângă noi sau ținând-o în mână, putem simți cum ne ajută să ne centrăm și să ne aliniem energiile. E ca și cum am avea un prieten fidel care ne susține în călătoria noastră spirituală. În concluzie, jaspul imperial nu e doar o piatră de o frumusețe aparte, ci și un instrument puternic pentru dezvoltarea noastră personală și spirituală. Aduce stabilitate, curaj și protecție, ajutându-ne să navigăm prin viață cu încredere și liniște sufletească. Vă mulțumesc că m-ați însoțit în această explorare a lumii jaspului imperial. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să-i dați un like și să vă abonați pentru mai multe descoperiri uimitoare despre cristale. Până data viitoare, vă doresc o zi plină de lumină și armonie.